Bun găsit, dragii mei din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Mă bucur că suntem din nou împreună după o perioadă de aproape 2 săptămâni în care nu am putut să fac lecturi. Trebuie să vă mulțumesc celor care sunteți deja abonații acestui canal pentru răbdarea voastră minunată, spune, și pentru înțelegerea de care ați dat dovadă, așa că mii de mulțumiri tuturor abonaților mei care în tot acest timp probabil că v-ați dat seama că ceva s-a întâmplat și eu nu am putut să fac lecturile cu care v-am obișnuit. Așa că iată-mă înapoi împreună și nu rămâne decât, cum am mai spus, nu am ce să vă spun mai mult decât să vă mulțumesc din suflet tuturor pentru toate aceste lucruri minunate de care ați dat dovadă în tot acest timp. Azi, așa cum am obișnuit, voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând vă doriți sau atunci când apare în viața voastră. De asemenea, atât pentru dragii mei abonați, cât și pentru cei care poate sunteți noi pe acest canal, trebuie să vă spun un lucru important, și anume faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care într-o mai mare sau mai mică măsură au o legătură cu Zodia Săgetător. Cum de asemenea, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, Ascendentul în Zodia Săgetător, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Dacă nu veți rezona poate cu această lectură, nu face nimic, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astrală. Așa că, dragii mei, haideți să vedem care este energia voastră în acest moment când voi urmăriți această lectură. Care este energia, dragilor mei, din Săgetător. Energia Zodiei Săgetător. Și vă doare căpușorul, dragii de voi. Unii dintre voi e posibil chiar să aveți ceva probleme de sănătate, nu știu, dacă dureri de cap sau pur și simplu treceți printr-o perioadă de criză. Sunt anumite semnale pe care organismul vi-l dă și pe care ar trebui să încercați să le descoperiți, să vedeți ce vrea organismul, propriul vostru corp să vă spună. Alții poate treceți printr-o perioadă în care anumite conflicte, discuții, certuri în familie, cu perechea sau la muncă, vă creează aceste dureri de cap sau poate pur și simplu nu mai suportați toate aceste zgomote. Aș spune că, mai ales că avem și un număr 5, unii dintre voi simțiți nevoia de libertate, unii dintre voi simțiți nevoia de o schimbare. Sunteți poate într-o perioadă în care instabilitatea v-a cam obosit și anumite conflicte poate v-au obosit și în felul ăsta lucrul ăsta creează această tensiune. Alții dintre voi e posibil să fiți într-o situație în care să trebuiască să fiți foarte flexibili, da? Să vă adaptați poate unui nou job, unui nou loc, unei noi situații și lucrul ăsta poate aduce de asemenea dureri de cap atât la propriu cât și la figurat. Avem Zodia Fecioară. Zodia Fecioară care îmi spune faptul că cumva poate că unii dintre voi sunteți un pic mai atenți sau sunteți prea atenți la anumite detalii. Ceea ce, sincer să fiu, nu este rău. Și mai ales dacă vorbim de sănătate. E posibil să, cum am mai spus, ca organismul vostru să vă dea mici semnale. Nu le ignorați. Nu le ignorați pentru că
sunt ca niște semnale de urgență pe care organismul vi le dă. Deci, în special, eu de obicei nu fac lecturi pentru sănătate și nu implic sănătatea. De ce? Pentru că este un lucru foarte important. Și, dar atunci când îmi apare această avertizare, îmi fac datoria și vă comunic. Da? Deci dacă vorbim de sănătate, nu lăsați lucrurile să avanseze. Da, poate este nevoie să faceți mici analize, examene, nu ezitați. Da? Organismul de multe ori ne spune dacă are o problemă. Nu știu, poate unii dintre voi ați văzut că aveți perioade când simțiți nevoia, nu știu, să mâncați fructe verzi. Dau un exemplu. Sau să beți, nu știu, un anumit ceai sau cafea. Sau să mâncați un anumit aliment pe care în mod normal nu-l mâncați. Este de fapt organismul care încearcă, știi, am nevoie, uite, de fier, de exemplu. Și uite, azi mănânc spanac sau brocoli. Sau chestii de genul ăsta. Sunt mici semnale, dar pe care organismul, propriul nostru organism, cumva încearcă să ne spună, știi, uite, am nevoie de vitamina C sau am nevoie de fier. Da? Așa că nu trebuie ignorat, nu mai zic de mici dureri sau mici, cum să spun eu, neplăceri de care ne putem lovi în fiecare zi și de multe ori le ignorăm, cum ar fi, de exemplu, chiar și durerile de cap. Haideți să vedem pe partea profesională ce vine pentru dragii mei din Săgetător în următoarea perioadă. Ia să vedem. Dragilor dragi, aș spune că cumva ați luat niște decizii destul de echilibrate, destul de înțelepte, totuși, în ceea ce privește viața profesională. Nu știu dacă cineva a încercat să vă ajute pe unii dintre voi să vă găsiți ceva de muncă, cineva mai în vârstă decât voi. Totuși avem turnul care vorbește de precauție. O perioadă în care ar fi bine să nu intrați în conflicte. O perioadă în care ar fi bine să, mai ales dacă ai colegi sau șefi care au așa o predispoziție în a crea conflicte, ar fi indicat totuși să nu o faceți. De ce? Pentru că asta poate duce la rezultate destul de drastice, aș spune. Numai un pic, mi s-a terminat lumânărica. Așa cum spuneam, să aveți mare grijă în ceea ce privește viața profesională, să nu intrați în conflicte. În perioada următoare, cu acest 3 de cupe, aș zice că încet lucrurile se vor remedia. Dar nu trebuie să răspundeți la provocări. Cumva trebuie să vă folosiți înțelepciunea, răbdarea. În general, regele de cupe este renumit prin faptul că, indiferent cât de dificilă este o anumită situație, această energie își menține calmul, își menține o anumită măsură și o anumită înțelegere. Da? Cumva sunteți destul de toleranți, sunteți destul de diplomați, aș spune, în așa fel încât să rezolvați un conflict. Și în felul ăsta lucrurile se iasă într-o manieră pozitivă pentru voi. Chiar dacă vorbim de un nou job, chiar dacă vorbim de o situație conflictuală sau o situație tensionată poate la locul de muncă. Pentru că 3 de cupe totuși îmi vorbește de cum să spun eu, un ambient profesional destul de mulțumitor. Da? Și e posibil ca unii dintre voi, nu știu, să vină o schimbare bruscă care să vă aducă cu ea, în aparență să fie ceva negativ, dar paradoxal să aducă cu ea poate un nou job pentru unii dintre voi. Haideți să vedem pe partea asta materială ce vine pentru dragii mei
din Săgetător în următoarea perioadă și avem două arcane majore. Dragii mei, pe plan material aș spune că hazardul poate chiar a venit cu ceva timp în urmă cu o surpriză foarte neașteptată. O surpriză în sensul ori o anumită sumă de bani care a necesitat luarea unei decizii importante, în care voi poate că a trebuit să puneți un pic în balanță ce vă spunea rațiunea, logica și ce vă spunea sufletul. Știu că poate mulți dintre voi o să ziceți, pe ce legătură are una cu alta? Posibil, pentru că moartea în general vine cu transformare, vine cu lucruri în care trebuie să renunți la ceva. Da, cumva, ca să zicem așa un pic shakespearian, ceva trebuie să moară ca ceva să trăiască, ca ceva să înceapă din nou, să se transforme. Tocmai de aceea, unii dintre voi poate chiar în acest moment trebuie să luați o decizie importantă relaționată cu partea voastră financiară, relaționată cu niște bani, în care sunteți un pic așa între ciocan și nicovală, da? Sau între ceea ce vă spune rațiunea să faceți și ceea ce vă spune sufletul, inima să faceți. Avem un rege de bâte. Avem un rege de bâte care pe plan financiar îmi vorbește de istețime. De istețimea de a obține lucruri. O perioadă, aș spune, în care această istețime te poate conduce la un câștig. La un câștig de bani și cred că cel mai important îți va da de înțeles faptul că ești pe drumul cel bun, că ești acolo unde trebuie să fii și că decizia pe care tu poate ai luat-o sau trebuie să o iei este una benefică pentru tine și care, cum am mai spus, este relaționată cu o situație financiară. Haideți să vedem pe partea asta a dragostei pentru cei care sunteți într-o pereche. Și avem un nou de spade. Ați avut în ultima perioadă, ați fost destul de agitați, destul de stresați, cei care sunteți într-o pereche formată, indiferent cum este ea. Din păcate, dragilor, trebuie să vă spun, pentru unii dintre voi care veți rezona cu această informație, cei care sunteți într-o pereche, au fost lucruri care v-au măcinat nopțile, care v-au făcut să nu dormiți. De curând, dacă nu a venit, foarte curând va apărea cu acest arcan major, roata norocului, ceva foarte neprevăzut, ceva care o să vă ia prin surprindere și care vă va face să luați decizia să lăsați în urmă această relație. De ce avem un 8 de cupe? Un 8 de cupe care îmi vorbește de a lăsa în urmă ceva, o relație în situația de față, o decizie de a finaliza o relație pentru că probabil nu te mai regăsești sau nu primești pe măsura a ce dai. În ce fel va veni această situație cu roata norocului este un mister. De ce? Pentru că roata norocului ea însăși ne vorbește de karmă, ne vorbește de destin, ne vorbește de lucruri neașteptate care vin în viața noastră și care pot avea o conotație bună sau pot avea o conotație mai puțin bună. Asta în funcție de karmă. Aș zice că dacă ați avut probleme până în acest moment, lucru care se vede din ce mi-arată mie cărțile, cumva lucrurile se vor definitiva în maniera în care voi veți spune punct și de la capăt. Deci veți alege să lăsați, chiar dacă mai aveți anumite cupe pline aici, totuși e ceva ce vă nemulțumește, e ceva ce nu mai, pentru voi nu mai prezintă interes. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singuri. Cei care sunteți singuri, sunteți într-o perioadă în care
încercați așa să vă mențineți un echilibru, să vă mențineți un pic pe linia de plutire. De ce? Cu ceva timp în urmă s-a aprins în voi acea dorință de a avea un suflet lângă voi, dar nu fi singuri sau singure. Și avem un cavaler de cupe. Un cavaler de cupe care îmi vorbește de șanse mari. Ce urât. Îmi cer scuze că am apucat să scot pe gură. Sunt șanse mari, într-adevăr, să apară cineva. Dar trebuie să vă spun, să vă dau această veste urâtă, că este cineva care vă va... din păcate vă va răni. Din păcate vă va răni. Ia, haideți să vedem. Clarificăm 10 de spate. De șanse sunt. Dragii mei, e posibil ca unii dintre voi să aveți o situație materială bună și lucrul ăsta să facă ca alte persoane să fie atrase de către voi, poate mai mult din punctul ăsta de vedere, pentru că aici am un 9 de monede. Un 9 de monede care îmi vorbește tare mult de, cum să spun eu, de un echilibru, mai ales pe parte financiară, ceva ce voi ați reușit să faceți cu propriile voastre forțe, cu propriile voastre puteri. Totuși mi arată aici, nu știu dacă e vorba de zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion, dar mie mi-arată o trădare. Într-adevăr, simțiți nevoia foarte acută de a avea pe cineva lângă voi, totuși este cineva mai tânăr decât voi, cineva care poate nu e pregătit pentru o relație stabilă și lucrul ăsta vă va răni pe voi. Sau poate va fi o persoană care va fi interesată poate decât în situația voastră materială, dacă există așa ceva, și cam atât. Eu nu pot să spun ce cărțile nu îmi arată, dragilor. Iar astăzi am surprins aceste energii. Haideți să vedem ce mesaje are pădurea mistică pentru voi, dragii mei, din Săgetător. Un mesaj, te rog. Ia să vedem. Ce-ți dorești tu? Dacă tu ai o reacție negativă atunci când ceva ți iese bine, e un semn că, într-adevăr, vrei mai mult pentru tine. Extindeți propria ta zonă de confort și nu te opri. Ia stați așa un pic. Deci, cam care ar fi mesajul? Ce-ți dorești tu cu adevărat? Dacă, de exemplu, reacționezi negativ la succesul altora sau la bucuria altora, asta este un semn că tu îți dorești, de fapt, mai mult pentru tine însuți. Totuși, nu ar trebui să te reții. Ar trebui să-ți construiești tu, să-ți extinzi tu propria ta zonă de confort, să faci ceva pentru tine. Da, este un semn. Este un semn atunci când, mai pe cuvinte simple așa, atunci când oarecum anumite invidii, să zicem, nevinovate, da? Că vedem că celălalt, uite ce familie are, uite ce relație are, uite ce... Da, dar nu la modul ăla bolnav. Da, ca să ne înțelegem că invidia nu este bună. Și invidia, eu aș spune că este sămânța tuturor păcatelor. Este un semn că, de fapt, noi ne dorim mai mult pentru noi. Undeva suntem nemulțumiți, undeva nu ne simțim compleți. Și atunci, decât să stăm și să privim cu jind la lucrurile pe care alții le au, poate că ar trebui
să începem să construim și pentru noi. Da? Să facem ceva și pentru noi. Să ne extindem, așa cum bine spune acest mesaj, zona noastră, propria noastră zonă de confort. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Încă o dată mii de mulțumiri pentru răbdarea și pentru înțelegerea de care ați dat dovadă în ultima perioadă. Eu vă doresc să aveți parte de tot binele din lume, mare grijă cu sănătatea și până data viitoare când ne vom revedea, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor.